Sunt Alexandra și astăzi voi face unboxing-ul campaniei 4. Este partea a doua, am mai filmat încă un colet. Nu mai ce am ajuns cu cutia acasă. Aici avem factura, care văd că s-a schimbat. Nu, e întoarsă. Așa. Mi-am comandat 5 seturi de plăsuțe mici. Încă mai am și din acelea vechi, dar astea mi s-au terminat primele. Sunt plăsuțele noi. Aici avem niște tălpi din gel pentru papuci. Aici sunt acele șosete exfoliante. Le-am luat să le încerc, așa arată ele. Este foarte mare plicul. Spune că trebuie ținute 60 de minute în picioare, deci o oră. Așa, sunt curioasă să văd cum sunt. Mi-am mai comandat-o pentru mine, această cremă, tot pentru picioare. Este un tratament de noapte. Am luat două pentru că erau la un preț foarte bun, la doar 8 lei. Apoi am mai avut un set, acestea sunt pe comandă, un set de luciu de buze și lac de unghii din gama Marc și Avon True. Un șampon din gama Frozen pentru fetițe. Un spray pentru descălcirea părului, tot din gama Frozen. Un gel de duș. Un șampon pentru volum. Și balsamul. Nu știu de ce nu sunt la fel. Eu le-am comandat la fel, o să văd pe factură, în fine. Apoi am mai avut un eyeliner. Și mi-am comandat 4 creme de mâini să le dau cadou. Atât a fost, este o comandă mică, dar am zis să vă arăt. Și sunt curioasă de acele șosete, o să vă spun când le folosesc. Acesta a fost unboxing-ul meu. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share și nu uitați să vă abonați la canalul meu. Pa, pa!